Un batic uitat, nebăgat în seamă, s-ar fi răzbunat, dar îi fusese teamă. Avea motivații, nu una, ci multe, dar se întrebase, cine să-l asculte? Totuși sunt decis, vreau mărturisire, zise cam nervos. Dau totul în știre. Am fost onorat, pe capete pus, locul așezării era cel mai sus. Dar a venit moda care a născut alte tipuri scumpe, cum nici n-am crezut. Marfă subțirică, nylon denumită, transparentă foc de femei iubită, cu fir în culori sau chiar aurit, cu model grozav în stil felurit. Nu știai ce colț să lași să se vadă, erau arătoase, gata de paradă. Dar un lucru trist ce am constatat, mărimea normală s-a tot micșorat. Devenise astfel, chiar așa de mic, nu-ți venea să crezi că este batic. Cu ceva mai mare decât o batistă. Dar cine-l purta era o artistă. Asta era moda, tot batic era. El evalua și se tot schimba. După un scurt timp, alt mod de învelire, fără colț în spate, dar prin răsucire. Aveam acum forma ca și o clătită. Mă punea pe cap, era învelită. A trecut și asta. M-au dat jos zicând, putem fără tine, de acum ori și când. De azi să te poarte o biată băbuță. Noi ne învelim cu o cordeluță. Așa sunt surori care mai apar cu ceva pe cap, într-un mod bizar. Sau fără nimic, total dezvelite. Dar ele declară, suntem pocăite. Mai este o grupă, cu alte vederi, tot fără batic, dar alte păreri. Nouă nu ne place să avem cordeluță, ci putem purta o mică băscuță, iar apoi cu timpul o pălăriuță. Din cele mai simple, așa mai micuță. Oricum, acest lucru e mai nimerit și apoi capul nostru e acoperit. Dar să vezi minune și ce diferență, nu neobservată, ci în aparență. Baticul, cum știți, se tot micșora, pe când pălăria tot mereu creștea. Din pălăriuțe se nasc pălării, ca niște umbrele mici pentru copii. Ele sunt purtate, nu de oricine, de surori moderne, chiar văzute bine. Baticul astrigă, nu uitați de mine, de mă folosiți, vă schimbați în bine. Vreau să îmi iau locul, vreau ca la început să fiu adorat și recunoscut. Vă îndemnăm, surori, fiți ce-ați fost odată,
schimbă-ți obiceiul chiar acum, îndată. Reluați ținuta, țineți calea dreaptă, Domnul asta vrea, de mult o așteaptă.